Mihaela Manolache este manager de proiect într-o tabără de vară, chiar aici aproape la Snagov. Iar pe copii am răpit chiar din tabără. Cu noi sunt Ioana și Codrin. Bună dimineața! Bună dimineața! Doamna Mihaela, de ce să trimitem copilul în tabără organizat și să nu-l trimitem la bunici, de exemplu, că e și mai ieftin? Și măcar acolo, sub atenta supraveghere a bunicii, nu se întâmplă nimic. Da, este foarte adevărat că a trimite copilul la bunici este o variantă mai ieftină și nu este o alternativă rea pentru toți copiii de pe lumea aceasta, numai că participarea într-o tabără le oferă copiilor experiențe noi. Le dă posibilitatea să se descurce singuri, să plece din mediul familial, să intre într-un alt mediu în care socializează cu alți copii, capătă încredere în adulții care se găsesc acolo, își gestionează singur propriile nevoi, se bucură, urmează un program care este gândit și conceput pentru ei și au o mulțime de alte beneficii și nu în ultimul rând se bucură, trăiesc lucruri și experiențe de care își vor aminti până la sfârșitul zilelor lor. Eu sunt unul dintre beneficiarii de tabără în copilărie și mi-amintesc și acum cu drag de foarte multe lucruri pe care le-am făcut acolo. Unde mergeați în tabără? Mergeam în tabără în Retezat, mergeam în tabără în Arbănaș, Buzău. N-am avut timp, mi-ar fi plăcut să merg să mai vizitez acel loc de tabără la care mă mai gândesc și acum. Am înțeles. Tabăra dumneavoastră, pentru care lucrați la Snagov, este orientată spre mișcare, spre sport. Da. Și aveți o grămadă de activități. Cum arată o zi obișnuită de tabără la dumneavoastră? Pentru că pe copii chiar de acolo i-am luat. Ei acum trebuie ei acum sunt în tabără. I-am desprins dintr-un program care urma să fie în cursul acestei dimineți și ne vom întoarce repede acolo ca să continuăm. După masa de dimineață au... Stați așa, la ce oră? La ora 8. La 8 e masa? E rezonabil, da, 8 și un sfert. Și să mă trezesc eu la 8 pe banii mei, mă rog, haideți, continuați. Pot să vă spun că în această dimineață au fost copii care s-au trezit la 6:30, nerăbdători să intre în activități. Vai de mine. Deci mâncăm la 8. Mâncăm la 8. După care? După care mergem să facem o sesiune de 1:30 de sport. Urmează o gustare și o pauză de câteva minute pe care copiii vor să o scurteze cât de mult pentru că vor să treacă la următoarea activitate, care poate să fie tot pe bază de sport. Iar dacă ei sunt obosiți, noi ne adaptăm programul și în funcție de grupă și de posibilitățile fizice ale copiilor. Trecem la activități recreative cu rol de învățare, bazate pe jocuri și exerciții. Urmăm niște obiective pe care le stabilim dinainte cu părinții. Ne dați și teme? Că dacă ne dați, nu vin. Nu sunt cu teme și sunt foarte distractive, inclusiv activitățile de seminarii pe care le facem la cererea copiilor și a părinților. Sunt tot bazate pe exerciții și jocuri, o învățare foarte plăcută pentru ei și diferită de ceea ce fac la școală. Da. Codrin, salut, maestre. Ne scuzi că te-am deranjat din tabără. Vă scuzi. Mulțumesc. Tu de unde ești de loc? Eu sunt din București. Din București și ești acum de fapt în tabără destul de aproape de casă la Snagov. Ce ți se pare tare la tabăra asta? Adică de ce sporturile. Eu am venit aici ca să mă distrez și să fac sport foarte mult. Am înțeles. Ești numai cu colegi cunoscuți sau... Nu, n-am pe nimeni cunoscut. Nu cunoști pe nimeni? Bine, mai cunoști că acum sunt colegii tăi de tabără. Asta mi se pare super tare. Ți-ai făcut prieteni noi? Da. Tu mergi destul de des în astfel de tabere, ai părinți deschiși la cap, bănuiesc. Cum e procesul? Ei te trimit sau mai întâi începi tu să-i rogi, găsești? De data asta eu am vrut, dar înainte ei mă trimiteau. Ia auzi, cu părinții tăi trebuia să facem un interviu. Ce ți se pare cel mai tare în tabăra asta? Sportul. Sportul? Care dintre ele? Basketul. Ești pasionat de basket? Da. Am înțeles. Aveți voie să vă murdăriți? Da, avem voie. Am înțeles, chiar e indicat. Da, este. Bun, ce nu aveți voie să faceți în tabără? Nu avem voie să ieșim din vilă nesupravegheați de un profesor, nu avem voie să plecăm singuri, atât.
Să vă bateți? Nu avem voie nici asta și nici să înjurăm. N-avem voie să înjurăm? Da. Ia uite, n-aveam ce căuta. Ce ți se pare cel mai dificil din tot programul ăsta de respectat? Mesele, somnul? Ce e cel mai greu de respectat? Somnul, pentru că ceilalți colegi nu te lasă să dormi. Păi ce faceți seara la Cârea Vilă? De obicei zicem glume și apoi ne culcăm. Când e unul mai deștept care zice hai să ne culcăm. Asta sunt eu întotdeauna. M-am prins. Ioana, te rog să iei microfonul. Să-mi spui ce ți se pare cel mai cool la povestea asta cu tabăra? Toate sporturile, pentru că facem foarte multă mișcare și îmi place. Tu de unde vii? Din Prahova. Din Prahova. Ce crezi că ai într-o tabără organizată și nu ai găsit la bunici, de exemplu, la țară, unde capra, vorba aia, vine și îți mănâncă din palme? Foarte multe lucruri diferite. Acolo stăm la televizor, ne jucăm pe calculator, altceva. Dar în tabără facem sporturi, ne plimbăm cu bicicleta prin pădure, notăm. Ți-ai făcut vreo prietenă nouă în tabără? Da, foarte multe. Mai multe? Da. Poți să mai țineți legătura? Da. Super tare. La tine cum e procesul ăsta? Te rogi tu de părinți să te trimită în tabără sau te trimite? M-am rugat foarte mult de ei să mă trimită și mai ales când au auzit că mi-a plăcut foarte mult, m-au mai trimis și a zis că o să mă mai trimit. Câți ani ai? 12 și împlinesc 13 în octombrie. Ia, vreau să-mi spui asta. Din strategia ta de fată, când vrei să obții ceva de la părinți, cum faci? Mai întâi o săptămână ești foarte bună, nu? Da, iau note bune la școală. Dar numai când trebuie. Da. Bravo. Bine, și când nu trebuie, dar așa. Și îți pregătești, când îi întreb dacă te lasă în tabără? Dimineața, la prânz sau seara? Nu știu, când am timp, când sunt și ei liberi, de obicei seara, că vine și tati la... Da. Să fie tati la masă, nu poate să refuze, dacă e tată de fată. Mai ai frați surori? Da, eu am fost înfiată, cum ar fi, și mai am care locuiesc în Paltie. Am înțeles. Și tu când îți pregătești momentul ăsta, îți povestești și despre programul de tabără sau zici doar vreau să plec? Da, am fost anul trecut în prima mea tabără și a fost la Znagov și când am ajuns acasă le-am povestit, le-am spus că mi-a plăcut foarte mult și i-am rugat să mă mai trimită. Deci tu te-ai programat de anul trecut? Da. Păi e foarte dificil, pentru că a trebuit un an de zile să iei note bune. Mai bine păstrai strategia. Am reușit totuși să iau. Mă mai cauți, că îți dau eu strategia de ce. Dar acum, sincer să fim, să știți că eu personal, cât mă vedeți de mare, o singură dată în viața mea am fost în tabără, între a patra, dar nu uit nici acum. Știu fiecare zi tot ce am făcut și ce am mâncat. Noi nu avem decât gem de prune la micul dejun. La voi cum e? Avem mai multe. Mai multe gemuri? Și pâine. Pâine aveam și noi. Și un, dar doar un singur tip de gem. Gem de prune, cu sâmburi pe alocuri, mai e prin emiții. Am înțeles. Te întorci acum în tabără? Da, abia aștept. Ce abia aștept să faci? Să mă plimb cu bicicleta prin pădure. Păi e noroi acum, că a plouat. Totuși așa, să jucăm basket. Am înțeles. Și seara să nu vă lase cineva să dormiți, nu? Da. Am înțeles. Vă rog să luați microfonul, să tragem o concluzie. Cât durează tabăra? Tabăra din proiectul nostru durează 6 zile. 6 zile. După sau care... multiplu de 6 zile, dacă sunt copii doritori care vor să rămână mai mult, se poate, pentru că nu există zi de pauză între serii și atunci ei pot să continue programul pe mai multe serii. Și cum e ultima zi? Eu mi-aduc aminte, ultima zi cu focul de tabără era... Deci mi se făcea sufletul stafidă. La noi este un moment de mare bucurie focul de tabără. Se face cu o seară înaintea plecării. Da. Povestim, dansăm, cântăm, mâncăm nalbe la foc. Ca americanii? Lansăm lampioane. Da. N-am mâncat nalbe la foc niciodată, mă rog, nu știu din ce se fac. Și lansați și lampioane. Și lansăm și lampioane. Și copiii pleacă cu dorința de a reveni. Păi văd, ca să nu spun tristețe. Dacă de un an Iona și-a pregătit terenul, copii aveți grijă. Aveți grijă în tabără, faceți pe copiii buni acasă timp de un an ca să vă lase din nou în tabără anul următor. Cum vă poate găsi lumea? Tabăra de vară Znagov? Tabăra veselă de sport suntem noi, pentru că
unul dintre obiectivele noastre majore este ca acești copii să fie veseli, să se bucure, să guste această perioadă. Tabăra veselă de sport pe internet și se ajunge în pagina noastră unde pot găsi informațiile necesare și modul de înscriere. Foarte tare, mi se pare. Copii, vă mulțumesc, sunteți foarte tari și mult mai coerenți decât mulți oameni mari care vin pe canapeaua asta, să știți. Nu știu dacă e de la sport, de la mișcare sau de la felul în care sunteți educați acasă, dar îmi face mare plăcere să vorbesc cu voi. Abia aștept să ne vedem din nou data viitoare. Să rămână, Doamne! Mulțumim frumos!